Cum se trimite o scrisoare prin program? Pentru a face acest lucru, accesați fila Documente de ieșire și faceți click pe butonul Document de ieșire nou. Alegeți tipul depunătorului, poate fi fizic, juridic sau întreprindere de stat. Introduceți un cuvânt pentru căutare. Tastați butonul Înregistrează documentul de ieșire nou. După se va crea un nou document de ieșire. În acest document de ieșire trebuie să încărcați un fișier cu textul pe care doriți să-l transmiteți solicitantului. Documentul poate fi orice fișier text sau imagine. După ce ați încărcat documentul, adăugați-l în zona de ieșire. Dacă răspunsul dumneavoastră conține atașamente, la fel este necesar de a le încărca și muta în zona de ieșire. În final, faceți click pe butonul de trimitere pentru a trimite documentul conducătorului dumneavoastră. Confirmăm.